A fost odată un mic copilaș, a fost odată un mic copilaș, ce nu știa să dea din mâini. Dar după 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 săptămâni, dar după 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 săptămâni, a învățat să dea din mâini. Povestea noastră, dacă v-a plăcut, povestea noastră, dacă v-a plăcut, o vom lua de la început. A fost odată un mic copilaș, a fost odată un mic copilaș, ce nu știa să dea din mâini. Dar după 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 săptămâni, dar după 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 săptămâni, a învățat să dea din mâini. Povestea noastră, dacă v-a plăcut, povestea noastră, dacă v-a plăcut, o vom lua de la început.